Pătrunjelul poate părea o plantă banală, dar știi că este util pentru prevenirea multor afecțiuni? Iar dacă ne gândim că unele bucătării au chiar salată de pătrunjel în meniu, mă refer la tabule, celebra salată din Orient, atunci cred că este bine să acordăm mai multă atenție acestei plante aromatice atât de benefice pentru organism. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. În acest video mi-am propus să disec pătrunjelul și să te conving că trebuie să existe și în dieta ta. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul meu. Așa fragil cum pare, pătrunjelul este util în combaterea anemiei, prevenirea bolilor oncologice, protejarea ficatului, tratarea afecțiunilor inimii, susținerea sănătății ochilor, curățarea organismului de toxine, calmarea ochilor obosiți, menținerea sănătății pielii, ameliorarea dezechilibrelor hormonale, prevenirea sau tratarea balonării, constipației sau indigestiei. Este foarte bun și pentru cei care suferă de respirație urât-mirositoare, datorită clorofilei pe care o conține, deoarece aceasta neutralizează mirosurile neplăcute. Lista este mult mai bogată de atât și iată cum poate ajuta concret această plantă, de la care se consumă atât rădăcina cât și frunzele. Cultivat în întreaga lume pentru a da gust unor preparate culinare, pătrunjelul este utilizat chiar și în industria cosmetică și pentru îngrijirea pielii. În prezent există chiar săpunuri și creme pe bază de pătrunjel. Iată așadar că mirosul de pătrunjel poate deveni unul senzual dacă se folosește o cremă pe bază de pătrunjel. Dar pe lângă mirosul plăcut, pătrunjelul conține nutrienți importanți pentru organism. O treime de cană de pătrunjel conține chiar mai multă vitamina C decât o portocală. Și asta nu e tot, pătrunjelul mai conține și vitamina K, importantă pentru coagularea sângelui și pentru sănătatea sistemului osos. De asemenea, are în compoziție beta-caroten, puternic antioxidant și imunoprotector, precum și calciu. Jumătate de cană de pătrunjel conține aceeași cantitate de calciu ca un pahar de lapte. Interesant, nu-i așa? Pătrunjelul mai conține și potasiu, fier, fibre, bor, clorofilă. Pentru că are un rol important antiinflamator, pătrunjelul este recomandat a fi consumat de către persoanele care suferă de reumatism și de gută, dar nu numai. Pătrunjelul ajută în calmarea durerilor reumatice, iar cei care îl consumă zilnic raportează mai rar dureri la nivelul articulațiilor. De asemenea, datorită faptului că este bogat în calciu, pătrunjelul poate ajuta la prevenirea osteoporozei în timpul menopauzei. Se recomandă consumul regulat de pătrunjel crud pentru vitamina K pe care o conține, vitamina necesară pentru menținerea sănătății sistemului osos. Dar cât este bine să consumi? Dacă vei introduce în alimentația zilnică aproximativ jumătate de legătură de pătrunjel, adică 10-15 fire, este absolut perfect. Dacă ți se umflă picioarele, mâinile, degetele, ploapele, înseamnă că reții apă în organism. Iar dacă te confrunți cu acest lucru, este bine să știi că pătrunjelul va fi un adevărat aliat în lupta cu apa în exces. În cazul în care nu elimini apa și vezi că ți se umflă picioarele mai ales, poți face un ceai de pătrunjel. Este și foarte bun la gust. Cum faci acest ceai? Într-o cană de 250 de ml pui 2 linguri de pătrunjel uscat și apoi torni apă clocotită. Acoperi cana 10 minute și apoi poți să bei ceaiul. Sigur că poți să consumi și planta, nu se întâmplă nimic. Sau poți strecura ca pe oricare alt ceai din plante. Încearcă să bei un astfel de ceai de 2-3 ori pe zi, măcar o săptămână și vei vedea rezultate în scurt timp. Află că pătrunjelul te ajută să-ți curezi rinichii de rezidurile acumulate. Este foarte simplu și fără efecte adverse. Trebuie doar să prepari un decoct de pătrunjel dintr-o legătură de plantă proaspătă pe care o toci mărunt și o adaugi într-o oală cu 1 litru de apă rece. Pui oala pe foc mic și o lași să fiarbă aproximativ 10 minute. Se stinge focul, se acoperă vasul pentru a se răci decoctul și apoi se strecoară într-o carafă de sticlă sau într-o sticlă. După ce s-a răcit complet, se pune în frigider și se consumă zilnic câte un pahar. Este bun inclusiv pentru tratarea infecțiilor de la nivelul tractului urinar. Ai nevoie de infuzie de pătrunjel proaspăt. 5 pahare de apă, 2 legături de pătrunjel tocat mărunt. Se lasă 25 de minute și apoi se consumă câte 3-4 căni pe zi, minim o săptămână. Vei vedea rezultatele imediat. Iată câte ne oferă această plantă aromatică pe care o adăugăm înainte de servire la supe sau alte preparate. Este bine să consumăm pătrunjelul în stare proaspătă pentru a ne bucura de toți nutrienții ce se pot pierde prin prepararea termică. La final vreau să-ți ofer rețeta unei salate delicioase. Ai nevoie de o legătură de pătrunjel, 2-3 roșii sherry, o linguriță de bulgur hidratat în apă, suc de lămâie, un praf de sare și o linguriță de ulei de măsline presat la rece. Amestecă-le și bucură-te de gustul proaspăt.
Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.